Unde Robi? Ce facem? Ia, Ce facem? să pe lumina. Ia. Quick, vine mașină. Nervos aici în Piatra Neamț. Jambalaică! Scoateți-vă retardeala din sistem. Bun. Bine ați venit la Cartofi. Bine ați revenit. Podcast. Să sperăm. Sau bine ați venit. Sau bine ați venit. Ascultători noi, sperăm și mai Da, mult. să sperăm că bine ați revenit. Poate ne-ați ascultat deja. Episodul ăsta o să ajungă viral. Deja știu. Facem 5 clipuri din el. Și cu episodul ăsta ajungem departe. Numărul 14. Cât de departe? Plec departe de tot ce am avut, dar am pierdut. Plec departe, plec pe Marte. Robbie Bad. Ca să Copyright clarificăm. infringement. Asta avea Marchi mea Chiar piesă. așa că a fost faze Bă, de ce pula mea să curva asta. de o melodie și a fost copyright. Ce bă? Era o fază cu unii pe YouTube care cântau niște melodii. Ai folosit Și era versul și Smiley. gen dădeau copy Da, strike. dar eu n-am cântat gen și linia melodică. Ba da. Ba da, Ba nu. Ba ai da. cântat o super melodie. Nu. Dacă o dă la viteză 0.25, e fix piesă. Mai ne-a cântat și chitara și dobri și tot. Da, cu tot cu instrumental. De asta și așa de... Bă, ai dat de drumul la arătat. distrare? Da. Sigur? Let's double check that bitch. Da. Nice. Bun. Deja super professional as fuck. Merge minutele. Trece. Bă, ce mă mănâncă piciorul, eleu, și mă mănâncă și eu sau... Da, super profesional. Sunt aceleași șosete albi ca data trecută? Da, nu mai schimbat, mă pula. Ah, păi, de asta. Sta. Eu aș senti grie. Bam! Fai. Copyright infringement. Da. La reclamă la firme. Bun. Tu șofăre? Eu am o întrebare care mă presează așa de câteva Asta e primul subiect? Burul are niște subiecte. Da. De obicei, el era Asta, tot subiect. asta gen noi subiect. Zi mă, băiatul. Adică e subiect cumva, da. E tu, calmează-te. Îs trapperii noi rocker. Rocker? Da. În ce sens? În sens de popularitate? Orice sens. În sens de treci pe lângă ei pe stradă. Da. Asta categoric. Dar cum adică în orice sens? În sensul ăsta, în sensul ăsta. În care ăsta? Care am zis ultimul. Dacă treci pe lângă ei pe stradă? Da. Ce de popularitate? Nu, man, live. Asta. Dacă Lifestyle. Dacă cunoști Lifestyle. persoana... Păi lifestyle e altceva. Lifestyle relativ cu societatea. De ce? Mă rog. Revenind, ca să nu mai ne-am adâncit aici în pula mea. Îs trapperii noi rocker. Nu știu să spun asta fără Bine, nu, dar poți să taci. Ai dreptul să taci la punct de Ok, vorbesc am zis că mereu. nu știu. Bine. Lasă-mă să Îmi dau eu vorbesc. cu opinia. Așa. Deci. Man, nu știu ce să zic, oricum... Nimeni nu mai e rocker, adică rockerii au devenit așa un... Mai underground, oricum, gen... Gândește că din anii 2000 tot timpul au fost mai underground rockerii. Că s-a shiftuit atenția publicului despre rock sau chestii cu chitară spre hip-hop, R&B, pula mea, știi? Deci tot timpul rapperii au fost fresh sau... Și trap-ul doar un fel de hip-hopper reambalată, pula mea. Mai punk așa, cum era punk. Nu, dar lasă muzica, eu mă refer la genul de oameni. Man, eu E asta dubstep, întrebarea e ta dubstep. e mult prea Sincer, largă eu ca aș să... corela cu- Roman trebuie să complet altceva. Roman ce eu să aș explice corela, fiecare. eu aș corela cu dubstep-ul din 2012, cu scena aia de...
Nu, dar trap e mai faimosă. Cum adică trap e mult mai popular decât dubstep? Da, așa e. Dar gen ca nivel de Eu cângerială. asta întreb, ce întreabă Buru de fapt? Că n-am niciun sens întrebarea lui. Iar mă enervezi, Buru, că ești prost. Dar o întrebare de simplă. Și Poți trebuie trepării întreabă noi, următoarea. da, Ok, care e răspunsul tău? Să înțeleg și la ce te referi. Eu n-am neapărat un răspuns. Da, ok, care e părerea ta? Părerea mea este că da. Păi de ce? Pentru că, stai atent că ți explic. Ok, păi asta vreau să înțeleg. întrebarea. Păi asta spuneam! Zi Răzvănel, Răzvănel. Să atenți aici. Îl simt pe Răzvănel care... Teoria mea. Că Răzvănel stă în București și stă pe trepări, eu știu. Ok. Deci, fii atent, ce cred eu că reprezintă trap-ul și se aseamănă cu rock-ul. Atunci, în anii, hai să zic, 60-70, când au apărut printre primele forme, însemna oarecum rebeliunea, anarhia, da? Gen, printre multe mustăți, costumi și așa, apărea câte o geacă ruptă și păr lung. Acum, ce pula mea mai înseamnă rebeliunea în 2020 când pula mea îți vede pula prin rochiță? Man, Știi ce zic? Și sub formă Ok. de muzică și anarhie și antisistem, îți vopsești părul jumătate mov, te umpli de mâzgălituri și așa mai departe și trăiești aceeași Și te distrugi cu droguri, te distrugi. Asta zic, de aceeași Man, viață, bine, dar nu zic neapărat de trepul nu din mi se România. pare dar zic deloc că asociez cu anarhia. Absolut deloc. Nu mi se pare că trepul, că nu spune nimic că vrea să facă o revoluție sau ceva de genul. Dar e, ba, da, Trepul nu e rebeliune Nu antisistem, man, anarhie, că tot- e rebeliune, doar rebeliune Față de ce? copilărească, gen, față de tot. Pentru că Dar de ce asta trepul? Pentru că ei n-au Asta să e- deloc. asta e Pentru treaba. că trepul se referă de fapt la capcana de a trăi mereu în cartier, in the hood, ghetto, pula mea. Și el mereu ca să supraviețuiască, asta trebuia să Băi, dea în cap, să jefuiască și așa. Și poliția lasă nu era asta, de, în România, de partea bro, lor. România, Dar România. România nu-i trep. Păi bro, eu... În România bro, eu îi pentru așa asta. boschetăreală pe medicamentoase. Păi asta e. zic, eu pe aici trec pe drum pe lângă... Ok, Știi? zi-te Pune. răspunsul tău ca să înțeleg Dar practic întrebarea. același căcat, practic același căcat. Ca la Răzvănel? Adică, bă, asta, trapperii acum, cum era înainte, pula mea, acum 20-25 de ani. Dacă îți lăsai părul lung, erai maxim rebel. Nu ți lăsau ai tăi să-ți lași părul lung în pula mea. Păi da, man, eu acum Și acum- văd întrebări pe stradă, gen care gen fix haine așa super așa, cu păr Man. mega extravagant și nu mi se pare că gen că e un rebel ceva gen, mi se pare că doar vrea să fie cool. Dar nu Că vrea să fit in. Da, mai degrabă mi se pare că mai mulți gen e un, nu știu. Da, tu vrei Man, da. da. să fii acceptat. Dar frate, dacă îți Asta e faci normal, părul Da, roz, pentru chestia că e cool să asculti trap pentru multă lume, e cool să asculti trap. Rock-ul nu era neapărat cool de ascultat decât Era și numai rock-ul. vor. Da, era cool, Era rock, cool, bro. era cool, rock. Da, man, era cool de în sens, dar nu era neapărat acceptat. Nu mi se pare că are nimeni o problemă cu trap-ul. Nimeni nu spune că, trap-ul strică Pentru că copiii. e mai din alea. comercializabil. Ba da, sunt o grămadă care zic... Pentru că e mai Ce zice asta? comercializabil. tu crezi că trapperii au o reputație bună în România? Nu, man, n-au nicio reputație proastă. Nu-i pasă nimănui de ei. Asta e chestia. Ba, fur... E doar că sunt pulă. Da, totuși N-am apar. auzit multor n-am auzit copii. niciodată discuții, nu știu, la știri sau ceva. Coarda ta nu e de acord. Scuzi. Eu tot n-am înțeles. Întoarce în cartofi. Ca ce ai vrut tu să întrebi. De ce? Dacă trapperii au înlocuit clasa socială în care locuiau rockerii. Ok, asta e mult mai de înțeles. Asta are mult mai mult sens. Eu Mi se zic pare că- că oarecum da. Dar oarecum nu reprezintă aceleași chestii. Nu pentru aceleași motive. Nu sunt exact aceleași motive. Dar în mare parte sunt tot adolescenți care, pula mea, nu știu, le place trap-ul că Mă sunt sunt acum adolescenți. rocker. Ha? Mă sunt rocker și acum. man. Mai sunt. Păi, man, rocker e rocker. Trapper e... Nu. Da, da. Undeva să... E gen, imaginează două diagrame pe Euler. Da, undeva Și se undeva unesc. să Undeva se unesc, unesc. da, În clar. Suicide Boys, Clar, Lil Peep, nu, clar, am zis că sunt apropiate. Numai că din diferite motive, nu sunt chiar aceeași chestii. Nu. Trap Da, asta satanist. zic, da, oarecum da. Există trap sataniste. Nihilist, cred că e tot. Mai puțin ăla luxos, care am 3 ceasuri la mână. Da, ăla doar de Foarte bine. cocalari. Și copii care vor să fie Bun, bogați. stai la și acum trapperii ăștia fac manele. Da, Cam da. da. Orice artist și-o dat seama că a devenit lumea super tolerabilă cu maneliștii și toți artiștii fac colabori cu maneliști și locurile... Eu zic Electric Castle și nu mai știu la ce festival. Da, ăia au dat startul când au băgat. E, pula. Man, când au văzut că și-au permis până și festivalul
cu mii de Au fost oameni. doar unul și a fost backlash. Două. Și a fost oricum destul toată lumea s-a luat de el. Ăia de la festival s-au super dezis de... Da, și au zis că nu mai Tipul ăla. cheamă și anul următor gen apărea pe listă. No. La Tommy Cash. Ba da. Și ăștia făceau din nou Caterinca că a zis că nu-l chemați, că pula mea și din nou. Iar o să ascultăm Oricum, manele. Tommy Cash e așa de Tommy irelevant să bat pula. Nimeni nu-i pasă de el. Eu zic că cineva o Cine lăsat. Tommy Cash? Exact, Pula e mea, irelevant în pula n-am mea, nicio care idee. unul care e din Rusia, are ceva fanbase în Rusia, gen, știi? Și l-a chemat pe la festival, nu au nimeni bani de artiști serioși, știi, la Electric Castle. L-a chemat pe pulă ăsta bleagă de la un rusul ăsta. Electric Castle nu era de oarecum șmecher? Nu, totul e pe la pul în România. Ah. Și ăsta și-o arde... Antolul Da, în afară de Antol. Antol de căcat. Da. Mai Cum e e de de căcat, căcat? e nerv ca producție. Da. E mega nerv ca producție. Electric Castle e mai de hipster. Și ăsta și-o arde mega edge. Dar poți să arăt o comparație foarte directă. Poți să te uiți la scenele de la Untold și la scenele din Olanda. Wes, uriașe! Super Dar asta nu late. înseamnă producție, man. Ba da, pentru că aia toate are o grămadă de lumini și fiind una, nu-i doar aia și nu mai nimic ca la festivalul ăla. Totul e mult mai mare. Sunt 7 scene. Păi da, și la celelalte festivale, 7 Man, scene care toate sunt mai mari și mai crede-mă șmecheri ca Da, păi Untold. asta zic, ok, sunt mai mari că sunt mari ca oameni, dar nu... Nu ca oameni, bro, Man, ca în construcții, Olanda ca infrastructură. Trebuie să fie festival. Bă, dar nu asta înseamnă producție, înseamnă că gen, mi-ai zis tu că e un căcat în România. Dar tot nu e chiar așa de căcat ca Nu, producție. nu, nu. E chiar întâlnim pe cei mai faimoși, pe cei mai populari la momentul respectiv. Vin, da. Dar bagă bani în artiști, dar n-au scenele atât de șmecheri. N-au scene la fel de mari, dar ce scene e mai șmecher, nu înțeleg. Bro, Oricum e sub... Antol ar fi un festival mediocru în Europa de Vest, asta ce zic. ar fi ok. Bă, Ar fi eu zic că ar ok. fi cunoscut în până că am tot Da, mai fi cunoscut. e deja cunoscut. E Bă, dar sunt o cunoscut, grămadă de șmecher. festivaluri. Sunt o grămadă de festivaluri de dimensiunea Antoldului. Doar că Antold în România e cel mai mare. Dar, cred că sute, serios, sute de care n-auzi niciodată. Poate e un pic vibe-ul diferit în România și de asta îl preferă străinii. Ok. Ia, caută de chitar. Caută pe Cerencu. Ce vorbeam în pula mea, că am și uitat. Cu rockerii și ăștia. Nu știu Da. cu ai. Trapperii sunt noi rockeri, asta. Eu văd trapperii fix ca copiii aia care ascultau DNB și aveau părul lung făcut cu placa în 2013. Da, dar e diferență de comportament. Da, ăștia ce fac. Eu zic că e practic același comportament, numai că e dat cu Da, 10 ani mai da. târziu societatea. Da, corect. Bă, flexul ăsta nu era cu 10 ani. Bă, da, parcă devine lumea super, Nimeni nu mai se superficială sau mai superficializat lumea un pic. Bă, La modul că o întrebare. e pe flexare. S-a schimbat mai mult societatea românească între 2000 și 2010 sau 2010 și 2020? Clar, 2010-2020. Cum, mă, de ce? Eu spun fix pe dos. Eu zic fix acum. Eu Eu zic zic că am dat în Uniunea Europeană, asta și mi se face mai mare schimbare din mult timp. Bă, nu la asta se România. referă din nou. Nu, și de asta, nu, toată societatea complet. Tot, și pula mea, economic, totul. Nu mi s-a părut că să-ți faci nimic în ultimii 10 ani, sincer să fiu. Smartphone-uri. Da. Bine, Mi se pare prăjită toată Și globală și românească. Și globală, adică gen Bine. românească. Și globeane și Pula mea, du-te în pula mea. Mă rog, Nu știu cu ai, nu sunt sociolog. asta nu e întrebare la... Asta Îți doar un bou. Asta e întrebare să gândească oamenii acasă. Antisocial. Îți opusul unui sociolog. Nu știu nimic despre oameni. Urăsc oameni. E șmecher. Mersi. Îți trapper. Respect, bro. Eu sunt un trapper în denial. Dar chiar, tu ești de fapt trapper. Asta e. Da. Tu chiar ești trapper, faci Da, da, da. trap. Este așa un fel de... Ești tot un fel de Un trapper. fel de preot al trapper. Un pic mai spiritual un pic așa, știi? Nu-ți pe la puli level mic trapper. Trapper. Trapper, da. Știi ce zic? Ești Grapple. nervos. Sunt un pic mai nervos. Dar nu sunt trapper deloc, nici măcar nu vând droguri sau ceva. Nici măcar nu fac bani. Dar nu Din contează. ceva. Ești independent. Nu, nu, sincer, trapper e un pic asociat cu hustle-ul ăsta, știi ce zic? Man, dar tu faci muzică trap. Nu, eu fac muzică hip-hop rap. Sub genul trap. Ca să fii trap ar trebui un pic să vorbesc de vândut măcar un gram de gicon. Man, dar fiecare piesă pe care o ascult
Lil Bob, ai un album întreg, ai un album întreg. Lil nu-s Boabă, Lil da, Bob. Lil Boabă se poate spune că e trap, dar e fake trap, e... Păi tot trap-ul e fake, nu? Ce pula mea? Cum da. Cumva tot e o Tu fantezie. ești un fel, tu ești alt gen, ești Da, tot acolo, dar ești într-o altă bulă. Față de da, mainstream. da. Dar ești trapper. Ești trapper, nu, Oare- ești noi trapper. oare- Să nu știu dacă concluzia că ești trapper. Noi o ardem cu un trapper. Da. Bă, Du-te de aici, Un mă. trapper și un DJ. Da, răspundem de Asta DJ, e. fix DJ. Tricoul ăsta pe care l-are pe el e fix de DJ, să-mi ba pula. Îl am Unde la pe un- ce DJ? îl am la un DJ. El e de la Mountain. Mhm. Aoleu. Bun. Bine, hai. Treacă, las. Treacă de la tine. Mai dă alte subiecte. O corecție foarte importantă. Aparent, la Petru Structură. să mai fac în continuare covrigi cu ciocolată. Aoleu, Robi, de ce ai păcălit? Unde? La Petru. Păi normal că se fac și aia cu... Da, dar nu mai sunt aia șmecheri. Nu cred că schimba rețeta aia. Și cred că o pleca Robi. bucătarul și nu mai Robi. fac covrigurile alea. Am cancel la Petru. Petru, am cancel. Da, Petru am cancel. Încă mai fac chestii reci câteodată, dar am cancel. Da, poate și mergi la ore târzii. De ce? Vampirul, Poate pule, mergi și la ore energetic, târzii. pule. Mergi la Am dimineața mers la dimineața, Petru. am mers până la Da? Hai că dimineață. Dimineața ca Robi, 12. Ok, da, tot e ok. Că eu am pus freacă cu ochii în microfon. Aoleu, ăi. Ue, și cum s-aude? Da, mă enervează maxim să Bă, dar să faci ca nebunul așa. Mai ales când faci ca nebunul, dați acolo, parcă e labă. Încerc să-mi întorc să văd cât creieram. Bun. Stau așa și mă gândesc pe voi, vă mai știi lumea din podcasturi. Eu am 2 podcasturi până acum și am vorbit numai căcaturi și nu am vorbit deloc. Da, asta cred eu. Acum e șansa ta să te salveze. Omul a avut o poveste Da. foarte lungă. Bună Despre seara! cum scoate la apartament. Vorbește-o leacă mai tare. Pe povestea aia poți să stai 5 episoade Ce poveste? cruz. Da. Cum am mutat. Mai spune de atât. Ce energie are campul. E chiar, Da, mă, dar nu fiecare, știu data fiecare asta. episod, featuring camp. Eu spal aici. Eu zic să-l promovăm pe campul la grad de cartof prăjit. Mai desenez un carton. Nu Trebuie să mai zic o Nu prea poveste. vorbește, să mai spun ceva și ăla. Parabolele astea de 3 zile. Omul să mai vorbească. Că la cartoful ăla mai mic, mai prăjit, ăla care rămâne la urmă. Eu nu le ăla. Uleios, așa. Până că nu l-ai mâncat. Aproape că nici l-ai lăsat acolo. Cine spune? Ce vorbiți aici? Băi, ce vorbiți aici? Dă-ne subiecte, că dacă nu avem un Ce subiect, răzvanem? discuția degenerează în brânz la pulă. Dacă nu avem, Da, discuțiile tot la prânz de la pun. dacă nu ai un subiect care să ne țină la Hai, câteva. bă, pauză 3 secunde de vorbit să ne calmăm măleacă și după aia vor spune un subiect. Da. Între pedofili. Există pedofil, trebuie să existe pedofil straight și pedofil gay. Da, clar. Pedofilii straight oare sunt ba pula, pedofilii gay sunt niște dezaxați în pula mea. Sigur, sigur. Niște scârboșe, niște fai, ăsta nu. Eu zic că pentru ei nu contează. Hai, Ba, bun, nu. că ne e subiectul, îl putem încheia de deja. Pedofilii gay care sunt mai nașpa? Man, dar pedofilii acum sunt la un nivel de nașpa care nu mai poți fi mai nașpa, nu contează, ești pedofil. Păi atunci majoritatea... Poți fi orice orice, pedofil, orice atunci pedofil. majoritatea Păi, pedofililor sunt ai gay. un grad în plus de degenerare. Da, nu, că de... Bun. Deci asta vreau să știu dacă există un pedofil. Da, man, ne-ai spus, hai am trecut peste, nu mai revenim de la chestia asta, că gata. Bine. Întreabă-l pe unchiul tău. Lasă ăla, te rog frumos. Gata, frate. Băiatul meu. Dacă vrei neapărat, Nu, dar faci zgomot, știi, să aude. corect. Fuș. Fâș. Măcar fac și eu niște zgomote atât. Aia e niște subiecte adevărate, niște, nu știu, întoarceți, bă, aduceți grătar, Da, faceți. zvanele iar de asta care Îți tace, fut un pumn care în nu gură spune... aici lângă mine. 4, 3. Ce treacă faci acolo? Gang sign. Chiar ăsta e gang sign-ul meu. Nu, Ăsta e gang sign-ul meu. care e gay sign? Gay sign-ul. Gang sign-ul meu e ăsta. Gay sign-ul. Deci Așa face rău, toată gay, lumea gay. care mă vedeți pe stradă, atâta am pula. Atâta am pula. atât am pasă de hater. Cum, mă, nu, Atât am pasă de hater. Nu, atât ai pula, ce treacă. Asta, hai să zici un hater.
de care nu-mi pas. Gen. Gen, atâta am pula. Dacă mă vedeți pe Stradă, stradă, atât am așa, pula. așa mă salutați, vă rog. Atâta e pula. Atâta am pula. Da, Cum ziceam, Atâta e pula. asta am Ziceam. pasă de un hater. Toată loc. Aproape deloc. Aproape. Dar puțin în Îmi spațiu. pasă un pic. Contează cum îl folosești. Da. A să moară mama. Gata, prostule. Bă, eu tot mă gândesc, n-am vrut să zic nimic până acum, dar tot mă gândesc, bă, partea asta o tăiem. Și mă tot gândesc că asta în timp vreo 15 minute încoace. Au fost nevoie să facă că au retardat ca să... Mă tot gândesc, bă, Hai, podcastul începe în 3, Stai. 2, Nu, stai. 1. Bun. Uh, Hai că vă zic eu, povestesc eu. Bunicul meu. Aha, bunic tu. Are 95 de ani. Și născut în 24. 24? Da, Pula mea. da. Fosilii dracu să-mi bat pula, idee pula. 24, ești nebun. Da, bă. A fost un război, nebunul. Au câștigat, ce-a făcut în război? Au omorât cineva sau au fost o piesă de proastă? Nu știu. Nu fost un an de război. Stai. Dacă fost un an de 24, război? câți ani aveam primul război? Vreo... A fost un an de 18, război? 19 ani, 20 de ani, cât aveam primul război mondial? A fost un an de război? de ce? Primul s-a terminat înainte să se nască? Da. Corect. Poate a fost, dar în coaie lui Taxo. A fost străbuicul tău la război? Habar n-am. Mă, cred că a fost totuși. Că a fost cam beleat în zona noastră, războiul, primul război mondial. Acum că eu am pus, ce pula mea, Da, fix așa avea fața. Chiar azi a terminat un... Îți plac războaiele? Putem vorbi despre asta? Mergi. Da, am terminat un serial scurt pe Netflix. Cu cel care se presupune că era Ivan cel Teribil. Dar de ce se presupune? Până cât m-am auzit la Netflix în 2020. Da, serios. Pentru că procesul lui a durat, nu știu, 9 sau 10 ani inițial. Cine a fost Ivan cel Teribil? Unul dintre cei mai mari. Nu, cel care opera camera de gazare de la o bază din asta. Am crezut că vorbeai de țară rusă. Nu. Ok. Nu, vorbeam de război. Așa. Da. Și... nu știu, pe capul lui erau 25.000 de evrei, cam așa au omorât și era cel mai... Teribil. Da, exact, era teroare. Înjunghea femei gravide în burtă, tăia urechi. Pula mea, era un psihopat. De ce spui asta la podcast? Că vrei să coaie, dar înseamnă că ești psihopat, dar e unul din cei mai succes. Inițial o durat că el era sub un alt nume în America. După l-au extradat în Ierusalim, v-am zis, a ținut procesul 10 ani, până la urmă nu a avut destule dovezi, oarecum, deci s-au adunat o grămadă, deci că s-a implicat statul să ascundă unele dovezi, care dovezile erau de fapt la URSS, care de unde și până unde ajută URSS-ul America. Și tot felul de întrebări astea, până la urmă era nevinovat și ăștia au mai încercat, până la urmă, la vârsta de 91 de ani, l-au exportat. L-au exportat, para mea, dacă da, până l-au dus să judece în Germania și până să mai durește procesul au murit într-un azil din ăsta de... Deci când l-a dus în fața judecătorului, practic, aveau dovezi că el era... Toată lumea zicea că el era. O adus martori de la genevrei care supraviețuit lagărului de la Treblinka și toată lumea în sala de recunoștea și așa mai departe. Și n-ai de aici, gen, erau filmări din sala de judecată cu toate reacțiile și așa mai departe. Așa vă fac labă. Faci labă, bine, oricum. Fac labă haterilor. Sunt lungi și subțire. Gata, hai cum mă mână. Tu ai sandwich-uri. Tu vorbești de mine? Tu cu sandwich-ul la stadion? Sandwich are și zborul să-mi bag E unul. Nu știu, e unul. Nu respect oamenii care mănâncă sandwich. În stadion. Nu mai dați vodcul ăsta. Oamenii care veneau cu sandwich acasă. Nu mai dau. Cine te-a rănit, bro? O sandwichară. Mi-a frânt inima, o sandwichară. Aș da brânză de la pulă pentru o pizza așa de bună. Partea asta se taie. Respirăm 10 secunde și apoi începem. Da, de acord.
Da, mai ușor, să-ți tragi bucii până în creier. Ia, dă-o la telefon. 2, 3 și respirăm acum. Deci, nu, stai, cred că mai e partea asta. Partea de o cea mai caterincă. Prost, rău, da, amândoi. Hai să respirăm. Hai să facă și gata. Hai să respirăm. Dar nu, e suflat. Hai să inspirăm totodată. Dar n-am voie să inspir? Totodată să ne sincronizăm respirația. 2, 3 și... Stai, că prostul ăsta Respiră cu noi. sincronizează respirația sau mori. Fii atent. Așa, Hai. Fii atent. Deci, urmăriți mâinile mele. Eu parcă amențesc că... Am gură spirituală, pula mea. Chiar. Am văzut pe toți de sus. Podcastul începe. 3, Fără meditație. 2, 1. Da, Moro. Interesantă povestea cu bunicul tău. Bă, dar nici nu cred că ai apucat să povestești. N-am apucat, dar mă contează. Doar a zis că suntem 25. Da, mă, cu Ivan așa teribil. Eu am zis, interesantă povestea cu bunicul tău. Și după cum tai, o să iasă cu bunicul tu Ivan ce tare. Ok, zi povestea cu bunicul tău, Moro. Nu mă lasă. Nu, hai spune. Dar nu e nicio poveste. De ce bunicul meu care are 95 de ani conduce așa și omul conduce gen destul de regulat până în Germania. Adică regulat, îl futi cineva în cur? Hai, ok. Nu mai pot, eu cred că... De ce nu mai poți să mâncați? Din mâncare ți-am dat din mâncare. Îmi fac un podcast singur, din mâncare ai mâncat. singur, vorbesc zi. Pentru oameni din ăștia care, nu știu, Îmi plac senzațiile tari românești. da, Senzații tare. îs cu jumătate de suflet ancestral pe afară. Hai, ok, gata, hai să declarăm APP. APP. No, Asta e APP-ul. asta e PPP. PPP-ul e înainte, man. Cât e ceasul acum? 23. Ai ceva treabă în seara asta? Bă, nu, dar am treabă mâine dimineață. Ce treabă? Să mă trezesc dimineața, să fac treabă dimineață. Ăsta a răspuns ăsta să-mi bag în scuze, să mă eu. Salutare! Dacă vrei să înveți Cubase pentru producțiile tale, Bă, dar ăsta e Instagramul tău cu ai? Mamă, câți oameni urâți urmărești. Ca să mă simt bine. Omul mereu cu 1% baterie. Vă rog, donați baterii la copilul ăsta. Omul ăsta are 1% în fiecare zi cu ai. Bă, trebuie, nu știu, sunt papula, știi ce trebuie făcut efectiv? Lași camera aici. Cât mergem noi, cât ne strângem, ori mai plimbăm pe afară, venim aici și Ce ai zis? direct podcast. Pentru că de fiecare dată stai la când... Nu mai poți vorbi, nu? Îți dau anxietate maxim. Hai, vorbește. Deci, dar trebuie să vorbesc cu tine, nu cu oamenii. Ok, vorbește cu mine. Lași camera aici. Stai drept, măi, băiatule, stai drept. Mai zic, Nu mi-a distrat ochii. Nu mai zic, Mica.
O să-mi fac un podcast singur. Fix așa. Și cum o să se cheme? Cum o să se cheme? Cartof oars. No. Cartof negru. La ars negru, tăciuni, cărbuni. Sunt fără ochelari, gata. Party mode. Pe că am ochii. Vai. M-am plecat la ochi, am alergii. Pula mea. Alergii la ce? La podcast de caritate. La podcast șmecher. Așa. Mă leg cu... mă leg cu telespectatorii. Man. Stai, vezi că l-a lins. Vezi că l-a lins obiectivul în pula mea. Acum mă puteți în cur. Mă puteți în cur. Man. Eu. APP-ul chiar mă ales fac. Să mor eu. No. No. Bun, mi-am pus ochelarii. Aici e after podcast party. Aoleu, și mai multe chestii? APP. APP. Double APP. Double A, double P. La engleză, man. Jumate engleză, jumate român. Bun. Mă mănânc talpă, frate. Hai, Se cred că cam asta a fost. Cam asta a fost. Hai. Lichida la vlog. Eu cu vederea. Vlog time. Bine Lichida face la camerele. Bine v-am găsit. Zicea cu prietenul meu Buru. Bună seara, bună seara. Dichidan e Beyoncé-ul grupului. Beyoncé. Și noi cine suntem? Ceilalți anonimi. Uite la omul cu așa de la cameră, fii atent. Am face react pe canalul nostru. Reacting with Dicky Dan. Bă, și mă vezi Dicky Dan și Eu am fost mega autist. Am fost mega autist podcastul ăsta. Nu. Da, cam asta Păi face. cum îi numesc pe cei de pe YouTube? Cartofi prăjiți. Nu. Chiar, hai să-i dăm un nume la ascultătorii noștri. Cartofiori. Ceva cu gang. Și ăsta e gang sign-ul. Nu, asta e Robi care are pula mică. Da. Cartofiori și din cartofi sunt mici. Stai cu capul în lumină. Nu se mișca capul, nu se mișca capul. Gang. Deci cum le spun spectatorilor de pe YouTube? Cum se numesc? Dacă nu spectatori. Audiență. Cartofiori. Cartofiori. Am zis deja că nu cartofiori. E asocierea, nu-i deloc bună. Ceva... Gen fotbaliști. Pireu. Ketchup. Bă, cum se spune ketchup? Ketchup gang. Pentru că noi suntem contentul care intră în ei. Înțelegi? Ei ne consumă. Deci cum bagi așa un cartof în ketchup. Bă, da, eu prefer maioneză. Cu cartofi prăjiți? Da, este așa mai gras. Muștar nu-ți place, e bun? Deci e gras, nu e gras. Sar la cartofi. Nu e așa Place, gras. dar e nasty. Nu e așa gras. Dar urât, e cam urât. Dă un pup. Pupui și tu e campă. Dă-mi un pup, cheamă. Hai, la revedere, Ketchup Gang. Ketchup gang. Ketchup Gang? Ketchup. Hai. Cartofi. La revedere de la hosturile cartofi Faptul ăsta prăjiți. știi ce merge mai bine cu cartofi prăjiță? Schnitzel. Schnitzel. Gang. Schnitzeli. Schnitzel. Ok, hai, spune la revedere că a fost ideea ta. Ciao, Schnitzeli. Schnitzel. Bă, și care o ascultat până aici, să-mi trimit codul 222. Codul lui Da Vinci. Trimiteți mesaj cu codul Da Vinci. 666
Asta e codul episodului și... Care, deci 2 sau 6? 6. Ok. Și ce filmezi data asta? Un pachet cu ketchup. Aceeași chestie, că până acum nu au primit nimeni. Bere? Ba da, eu am dat bere în pula mea. Sunt morto! Un pachet cu ketchup. Cui ai dat o bere Pachet bună? cu ketchup. Cât de Dar nu spun aici. Hai, bro. man! Nu Cum spun aici, adică bro. nu spui? Nu spun aici, Mă, bro. dar e fanul nostru, poate vrea să se știe. Nu dau shout-out-uri. Scuze-mă. Ok, hai că bipuim. Zi-mi cine, că-s curios. Zic după. Zi-mi, n-am că Bro, bipuiesc. yes, fac, bro. Man, dacă era șmecher, ziceai beep. De ce ai zis numele acum? Poți să închizi, te rog? Închide. Închide. Primiți o bere. Eu îmi fac podcast singur, da? Bă, deci... Hai, ok, la revedere la hosturile podcast Cartofi Prăjiți. Pașniții. Tu ești invitat. Ești oarecum, pe jumătate, nu ești încă cartof. Ai fost ca în multe episoade, dar... Dar cred că Nu te dăm pe-ascund afară. destule. Cred că ăsta e și ultimul. Da, cred că asta e ultima. Te concediam. Bă, sugeți pula. Eu podcast îmi fac. Eu podcast îmi fac. Cu ce? Cu telefonul la care 10% baterie? Nici nu ai baterie să te registrezi în el. Pentru cu 90%, da, bateria mea se încarcă până la 10% și atât. Glumești, nu? Bă, ceau. și nici Filmează ok. la că- Pa, pa. Hai, pa, pa. Câte baterii mai are Răzvănel? Câte baterii are Răzvănel? Atâtica. Baftă la editat. Baftă la editat.